Salut, cine mă găsește la un nou episod pe acest canal. Astăzi ne vom juca Sky PvP. Și mi-am luat itemul de pe contul Ricky2222 și acum le avem la mine. Uitați, vedeți, am acum sabia de toamnă. Bine, hai să vedem dacă cineva 1v1. Baba, mă distrug. Man. M-a luat prin surprindere, ați văzut? Hai lepșă. Hai lepșă. Orice 6. Eu. A, da. Slabă ești. E foarte slab. Nu. Omule, nu știe să dea. Poți să taci din gură. Poți să taci cineva. Rituran, trebuie să fug de aici. Trebuie să evacuez. De unde știa că vin aici? Hai, că durează atâta să fiu teleportat. Ați văzut ce mult a durat până să mă teleporteze? Deci... Haha. Sunt la Nether. Sunt la Nether. Unde e? Unde e? Nu mai am. De ce n-am gunpowder? Nu mai vânează măcar. Sunt la Nether, sunt la Nether. Da, unde sunt? De ce nu vin să mă facă praf? Eu să cad. Sunt mai pro. Cine? Tu? Auzi, vino să mă omori. Dacă ești pro, vino să mă omori dacă ești pro.
Hai să mă omoare. Vino. Vino să mă omori. Nu vine să mă omoare. Alo, vino să mă omori. Vino să mă omori odată. Vino să mă omori. A ajuns. Bye bye. M-am omorât. Iar. Trebuie să mă omoare. Sunt pe copac. Sunt pe copac. Hai să vedem. Sunt pe copac. Armată. Se aruncă imediat. Mamă, ce era să mi-o facă. Nu, e slab rău. Va pierde. Ce fac? Fac team iară? Nu! Bă, am făcut double kill. I-am atins pe amândoi, adică, cum să zic. Nu mă mai ating și ei odată. Trădătorule, ce? M-a trădat. Ok, trebuie să mă duc să-l fac. Mă, ce? Trebuie să-i fraieresc. Trebuie să-i fraieresc rău. Uite-te. Nu m-a omorât el. Trebuie să fug. V-a arătat. Oh, a arătat. Nu, ce slab e tipul Tispu. Nu cred că și-o dă seama că stă aici.
căzut jos? De ce am căzut jos? Haide, trebuie să mă duc să împrumut niște obiecte super nevaloroase. Ok, trebuie să urc acolo și... Oh, ce era să cad? Bip, așa, gata. Trebuie să-i fac să mă răscă. Am ratat. Hai, te rog, să ating ceva. N-am atins nimic. De ce n-am atins? Am zis, stai. Pot scăpa. Pot să scăpa, te rog. N-am scăpat. Trebuie să mă duc cu furca după ei. Asta e furcă. Cu cine nu trebuia, domnul. Hai, nu mai ce era să mor. Nu. Nu tu mai omorât și Ender Pearl-ul. Nu tu mai omorât și Ender Pearl-ul. Bă, de ce mă tot omoară? Sunt target, mereu. Știi ce? M-a omorât. Dar iar m-a omorât. Nu mai scap și eu de tipii aceștia obraznici. Nu, m-a făcut să ratez. Trebuie să fac un singur kill și cred că ăsta va fi scopul videoului. Trebuie să fac un singur kill. Uite în culmirea. De ce nu merge Grow a Garden? Adică asta pe Minecraft era. Oh, no. Bă, tocmai m-am băgăit. Hello, my little friend. Mi s-a dus my little friend time. Trebuie să-l fac praf. Pe ce? Cu ce? Auzi, unde
bug report. Eu l-am găsit. Nu eu l-am găsit. Bine. Nu mai fac. Orice, dar nu bani. Pe cine ajuți? Pe cine ajuți? Am mult. Ok. Te rog să nu mă facă praf. Oh. Voi dă un kill, am nevoie de un kill. Am nevoie de un singur kill. Trebuie să fac un kill. Ok, I'm safe. Acum sunt în siguranță. Trebuie să mă urc pe copac. Deci, acum trebuie să mă duc în zona mea ca secretă. Ok, trebuie să mă duc să împrumut. Aici poțiuni de poison. Stai că le zic. Vând poțiuni de poison. Poison. Da, am zis cu Z. Poison. De poison. Vând poțiuni de otravă. Vând poțiuni de otravă. Vrei? Hai să-l întreb dacă vrea poțiuni de otravă. Să vedem dacă vrea poțiuni de otravă. Vând poțiuni de otravă. Doar 500 balanță. Doar 500 balanță. Una. Să vedem dacă cumpără. Ok, hai să... Da, cred că... Dar cred că cam atât cu acest episod. Dacă v-a plăcut, nu uitați să apăsați pe butonașul de like și ne-am văzut data viitoare. Pa!